ești gata, te uiți la Adina. I see trees of green, red roses too, and I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Mă, ciocoflengerilor, mă, lumea mă tot întreabă, Florine, de ce-ți mă povești atât de importante? Și eu vă întreb, mă, flăcăi și domnișoare, câte cursuri de la facultate țineți minte în comparație cu câte cărți, filme și povești ați auzit la viața voastră? Eu îmi place să învăț oamenii să spună povești, mă, dar așa cu patos, mă, cu suflet. Și vă invit sâmbătă viitoare la un atelier de storytelling în aer liber, mă. Se cheamă Povești sub umbrelă. Mergem de la Parcul Herăstrău până în Muzeul Satului, Centru Istoric și apoi în Parcul Ceșmegeu. Dacă vreți să aflați mai multe, ne găsiți pe Facebook, mă, că acolo-i toată lumea acum. Căutați Povești sub umbrelă, București, 12 iulie, taxa de participare 75 de lei și la final o să puteți spune... Gata! S-a terminat. S-a terminat un minut. Dacă mai are cineva întrebări pentru Florin Piersic? Răzvan. Așa, vreau să zic că la final o să ziceți, cum zice colegul nostru Liviu, care nu e aici, sunt un excelent manager al poveștilor. Pentru cei care au fost la cel al lui Liviu Păsat. Așa. Ce beneficii avem dacă participăm la chestia asta? Una la mână e... Adică pentru cei care cred că poveștile sunt relevante în profesia lor. Nu aici mă refer la profesori, mă refer la părinți, cei care sunt public speakeri sau oameni care pur și simplu ar vrea să spună povești mai bine, dar nu le iese niciodată. Dacă e să ne gândim la care e avantajul poveștilor, iarăși revin cu întrebarea câte povești nu vă bântuie și acum după atât de mulți ani. E un mod foarte simplu de a transmite o idee și să faci și din asta, faci din persoana care o ascultă o persoană care o dă mai departe. Bancurile nu s-au găsit într-o carte pe care oamenii o dădeau de la unul la altul, noi spuneam poveștile de la unul la altul. Pe lângă asta, legat de abilitatea de a spune povești și care e relevanța poveștilor și o experiență de a cunoaște mai bine orașul, de a cunoaște alți oameni, ieșirea din zona de confort și cine știe ce oameni frumoși veți întâlni acolo. Asta e o întrebare pe care o las deschisă.